odată ca niciodată. Un om care trăia într-o cetate de la marginea unei împărății. Omul rămăsese văduv și cum nu avea nici copii și nici rude, curând îi se urâ să trăiască tot singur. Cum era om înstărit, se întrista la gândul că, neavând cine să-l moștenească, îi se va risipi în vânt agoniseala lui de o viață întreagă. Și așa hotărâ să-și ia un copil de suflet, ca să aibă acolo pe cineva lângă el cu care să mai schimbe o vorbă și care să-l îngrijească la nevoie. Într-o dimineață porni la drum, gândind să nu se întoarcă acasă până nu-și va găsi copilul dorit. Dar cum se făcu, nu știu, că parcă intraseră toți copiii în pământ. Țipenie nu se zărea pe nicăieri. Ori fi fost la școală, ori fi fost pe câmp, sau s-or fi odihnit fiecare pe la casa lui, cine poate ști ce era. Vorba e că nu se vedea nici unul de pripas sau de prisos. De așa, apoi am să-mi iau copil de suflet pe oricine îmi va ieși în cale, Lighioană sau Orătanie, că de întors acasă singur nu mă întorc, fie ce-o fi. Și cum cugeta omul nostru așa, cam necăjit, numai ce vede în marginea unei tufe de buzi un pui de șarpe cu ochii negri și isteți. Păi, dacă n-am găsit altceva, n-am ce face. Hotărârea luată e hotărâre. Ăsta va fi copilul meu și pace. Bună vremea, pui de șarpe. Bună să-ți fie inima, drumețule. De bună? N-are cum fi mai bună. Cum așa? Păi uite, eu sunt văduv. N-am copii, n-am rude și am plecat în căutarea unui copil de suflet. Dar iac, până acum n-am găsit. Și am casă, și cai, și boi, și vacă cu lapte. Cu lapte? Și-ți dă mult lapte? Îți place laptele? Mă mai întrebi? Cea mai plăcută hrana neamului șerpesc se știe că e laptele. Ce spui? Păi, dacă e așa, n-ai vrea tu să fii copilul meu de suflet? De știu și eu. Păi, ai avea de mâncare tot ce ai pofti și te-aș îngriji cum n-am mai fost îngrijit copil pe lume până acum. De tăicuțule, vezi că... Cum ai zis? Tăicuțule. Păi cum să-ți zic altfel? Păi, așadar primești. Aș primi că... Vezi, dumneata, și eu sunt singur pe lume. Și mi-e tare urât că-s mic și neajutorat. Atunci ce mai stai pe gânduri, mă? Vezi că, tăicuțule, eu am o meteahnă la mers. Ce meteahnă? Care, până mi-o trece, trebuie să fiu purtat în cârcă de cineva ca să mă îndrăvenesc și să mă întăresc. Numai atât. Tu-i ține și în spate, că doar e subțire și ușor ca o mlădiță de răchită. Da? Hai. Sui mai degrabă la taică-tu în cârcă și să pornim acasă. Bine, tăicuțule, așa să fie. Apleacă-te puțin. Așa. Vezi, să nu te sperii, că eu sunt cam rece, să știi. Știu. Lasă, o să-mi prindă tare bine că mi-e cam cald. Eu în zădufaz de m-au trecut toate nădușele. O să-mi ție răcoare la cât. Ia, hai sus. Așa. Și-au pornit amândoi, omul și șarpele, fericiți spre casă. Și așa a trecut ceva vreme la mijloc. Ce bine mai trăia șarpele,
încolăcit pe gâtul omului. N-avea grijă de nimic, mânca și bea. Să facă și el vreo treabă, ți-ai găsit. De la un timp, omul început să-i fie greu să-l poarte tot astfel pe șarpe. Îi venea cu năduf, de-abia mai răsufla. Într-o zi, își luă inima în dinți și spuse lui fiul său de suflet: fătul meu, iată-ți câțiva ani de când hălăduiem împreună. Sunt, tată, sunt. Asta spun și eu. Dar vezi că între timp tu te-ai făcut mare și greu. Acum nu mai ești pui, ci șarpe în toată firea. Am spus eu altfel, tată. Dar vezi că și eu am îmbătrânit. Da. Merg ca nevoie acum, nu mai răsuflu bine. Și mi-e tare greu să te mai port în cărc așa, ca pe când erai și tu copil și eu tânăr. Și ce-ai vrea să fac? Nimic alta decât să te mai dai și tu jos din când în când. Să mă mai mișc și eu în voie, că mi-a înțepenit gâtul și mă doare spinarea. Ce tot spui? Așa ne-a fost învoiala. Îi spun ce auzi. Vreau să mă odihnesc și eu o leacă. Și apoi te-ai purtat din nou după cuvânt. Ba nu, moșule, că eu... Cum mi-ai spus, moșule? Cum ai auzit? N-ai recunoscut chiar tu adineauri că ești bătrân, deci moș. Nu ți oare cum rușine să vorbești astfel cu tatăl tău care te duce în cârcă și îți poartă de grijă, de se miră lumea de mine și îmi râde nas de prostia mea? Da, păi eu n-am ce-ți face. Ce-ai căutat, ai găsit. Și cum ți-ai așternut, așa să dormi. Of, că nu mi-am amintit când mi-a ieșit în cale la marginea pădurii de vorbele înțelepte din bătrâni. Crește, șarpe, să te muște. Ia că nu te-am mușcat. Da, dar vorbele ce mi le-ai spus și purtarea ta mă mușcă de suflet mai rău decât colții tăi ascuțiți. Făcut ai tu ceva până azi pentru casa noastră? Dat ai tu oare vreo mână de ajutor la treburi, la gospodării? Că doar te adăpostești și tu și te hrănești ca și mine. Hai! Dar ce să mai îmi pierd vremea și eu? Mi-e mai bine așa. Nu-i destul că muncești tu și pentru mine? Dar cu tine în cârcă mi-e tare greu să muncesc. Avem nevoie de lemne pentru foc. Tu cu puterea ta șerpească ai putea să te dai jos și să dobori câțiva copaci pe care apoi eu să-i tai bucăți. Nici nu mă gândesc. Dar nu astfel ne-a fost învoiala. Eu sunt cinstit și mă țin de ea. Iar tu să fii bucuros că ai la casa ta un fecior falnic și puternic ca mine. Da, de folos ești folos. Da, degeaba ești puternic și te lauzi cu asta dacă stai ca un trântor pe capul unui bătrân ca mine. Dar iată că într-o zi, bătrânul, ducându-se la un bâlci să vândă niște blăni de miel, oamenii se forfoteau de colo-colo. Cumpărători și neguțători și cascăgură se minunau de așa nemaipomenită întâmplare și începură să vorbească în gura mare. Ei, ia te uită! Așa drăcovenim că n-am mai văzut în viața mea. Un biet bătrân să ducă în spate din tamai șarpele. Auzi, fătul meu. Și dacă aud ce? Da, n-a de treabă. Nu ți-e rușine, măgădăule? Să stai cocoța goși aminte șarpele cât e trunchiul pe gâtul bătrânului, ai? Hai, cară-te de aici și gata-ți de treabă. Să nu mă înfuri, că trag un sfârg de coadă, de te dă peste cap și strece pofta de a mai vorbi astfel cu șerpii. Dă-i singură, mă, priete, că mă faci mai rău de râs. Așa te-am învățat eu să vorbești. Dumneata, unchiule, cum de poți îndura asemenea batjocură la vârsta dumitale? Cum te bați și tu, măi, nătărăule, ia vezi. Nătărău ești tu și știu eu ce ți s-ar cuveni. Așa ne-a fost învoiala și eu mă
mă țin de ea. Dar suflet n-ai deloc în tine. Dacă are și e rece ca pielea de pe el. Unchiule, ascultă ce spun eu. Du-te la judecată, că alminteri mor cu șarpele de gât. Bare unde ar fi fost o vulpe sau un câine sau o pisică chiar. Toți ar mai fi ținut de cal. Dar procletul ăsta te îngheață. Îl înveți să mă ducă la judecată? Merg. Eu pe dreptatea mea merg până în pânzele albe, că nu mi-e frică. Hai, tată, hai și la judecată, ca să o sfârșim odată și cu tărășenia asta, că a început să mi se cam acrească. Liniște! Liniște! Cine e la rând? Noi prea înalte judecători. Eu. Care-i pricina? Spune tu, omule. Preamărite judecător, pricina care ne-a mânat în fața luminăției tale este scurtă și dreaptă. În tinerețea mea l-am luat ca fiu al meu de suflet pe acest șarpe. Pe atunci pui. Așa, și? Și după cum vedeți, l-am purtat ca și acum ani și ani de zile în spate, hrănindu-l și îngrijindu-l. Foarte frumos din partea dumitale. Așa ar fi din partea mea. Dar vezi că din partea lui nu-i la fel de frumos. Că nu ține seamă de faptul că între timp eu am îmbătrânit și mi-au slăbit puterile. Iar el a crescut și s-a învârtoșat și tot pe spinarea mea stă, nevoind a se dea jos o clipă măcar, ca să mă odihnesc și eu și să mai învin în fire. Auzi, șarpe, ce ai de spus? Nimic alta decât că eu mă țin de învoiala făcută între noi când m-a luat de suflet ca pe fiul său. Eu nu i-am cerut atunci alta decât să mă poarte în cârcă și nimic mai mult. Ai auzit, omule? Liniște! Ai auzit, omule? Ce-a răspuns șarpele? Tu ce ai de spus? Prea înțelepte judecător, șarpele a grăit adevărul. Așa a fost învoiala dintre noi, să-l țin în spate. Da. Dar vezi că pe atunci eram tânăr și în putere. Iar acum am cocârjat și am slăbit. Iar el a crescut în greutate, că nu mai este pui. Eu nu-i cer alta decât să se mai dea jos din când în când, să mă mai mișc și eu puțin în voi. Și apoi iarăși lui purta în spate, așa cum n-a fost învoiala. Auzi, șarpe, ce te roagă tatăl tău? Te învoiești? Ba, domnule judecător, eu mă țin de învoiala veche. Liniște, liniște. Bine, bine, învoiala a fost pe timpuri. Dar iată că acum tatăl tău a îmbătrânit și i-au scăzut puterile. Iar tu te-ai făcut de 10 ori mai mare și mai greu. Drept ar fi să-l mai lași și pe el să răsufle din când în când. Să mai coboră de pe gâtul lui, că n-o fi fost. Eu nu știu de-o fi drept ori nedrept. Eu știu că mă țin de învoială. Bine, bine, dar tu în sufletul tău n-ai pic de milă pentru omul care te-a crescut, te-a îngrijit și ți-a dat de mâncare? Milă la noi? La neamul șerpesc nu se află, domnule judecător. Așa ne-a fost învoiala și bătrânul recunoaște. Și apoi, și așa, alminteri, eu tot am să-i fiu moștenitor, nu? Halal, fecior, n-am ce spune. De, moșule, cine te-a pus să-ți alegi drept copil de suflet un șarpe nerecunoscător? De ce nu te-ai oprit la altcineva? Să fi luat un câine, un miel, un arici, o vulpe, chiar și toți ar fi fost mai credincioși. Dar chiar un șarpe, ce ți-a venit? Eu n-am ce să-ți fac. Ești nevoit să-l porți mai departe așa până vei muri. Sau tu, sau el. Că văd că la șarpe înțelegere nu se află. Mergeți sănătoși! Și
Sărmanul bătrân porni mai departe, deznădăjduit, cu povara în spate, covârșit de oboseală. Mergând așa, sprijinit într-un toiag de corn care îl mai ajuta să-l poarte pe șarpele cel nerecunoscător, auzi larmă de copii ce se jucau pe un maidan. Hai, moșule, ce te-ai oprit și cași gura la toți neisprăviții? Mă simt ostenit și am să mă odihnesc o leacă pe trunchiul ăsta de copac, să văd și eu de ce se joacă copiii ăștia. Văd că l-au așezat pe unul din ei mai voinic, pe un buștean, și i-au pus în mână o sabie de lemn. Da. Mai mare decât el. Pe semne că acela e împăratul lor. Că în jurul îi văd alți copii oșteni cu sulițe în mâini. De ce s-or fi jucând oare? Ai îmbătrânit de-a surda, moșule, că mintea tot nu ți s-a suit la cap. Într-adevăr, bine-i grei, șarpe. Mintea mi-a fugit atunci când te-am luat pe tine de suflet. Acum, de pomană te mai căiești. Hai să mă porți așa toată viața ta. Ai auzit ce a spus și judecătorul la care m-ai dus? Da, am să te port, ce să fac până m-oi prăbuși. Ia te uite, la împăratul copil s-au înfățișat doi împricinați. Ce-o fi între ei, oare? Ia să ascultăm. Ba, că chiar, altă treabă n-am decât să ascult toate neroziile ce-mi ies în cale. Ia, taci odată. Vroiesc să aud cum îi judecă acest împărat copil pe cei doi. Taci să aud ce hotărâre dă. Uf, ce mi-a fost dat. Să fiu nevoit a mă supune la toate neghiobiile unui bătrân sărman și fără minte. Poftim, ascultă hotărârea împăratului acestuia de o șchioapă. Ascultați și vă supuneți fără crâcnire hotărârii mele. Da, Maria ta. Tu, neguțătorule, spui că ai pierdut o pungă cu 100 de galbeni și că ai făgăduit aceluia ce ți-o va aduce un galben drept răsplată. Întocmai, Maria ta. Prea bine. Mai spui iarăși că acest prea cinstit târgoveț a venit și ți-a adus o pungă ce cuprindea numai 99 de galbeni. Așa, luminate împărate. Și asta e bine. Și socotind că aducătorul și-a luat singur răsplata de un galben pe care îl găsiși lipsă, nu mai vrei să-i dai galbenul făgăduit. Întocmai așa, luminate împărate. Dar târgovețul care te-a adus aici în fața judecății noastre împărătești jură pe cum că el nici nu s-a uitat la ei, nici nu i-a numărat, ci ți-a adus punga așa precum a găsit-o. Acesta e adevărul adevărat, măria voastră. Nici prin cap nu mi-a trecut să-i mai număr, ci am alergat într-un suflet să-i duc pe gubașului spre a liniști cât mai degrabă. Atunci totul e cum nu se poate mai limpede. Așa, măria ta. Așa, neguțătorule. Prea cinstite târgoveți. Da, măria ta. Punga pe care i-ai adus-o acestui prea cinstit neguțător nu este cea pierdută de el. Cum? Întrucât aceea cuprindea 100 de galbeni în cap. Aceasta găsită de domnia ta e deci altă pungă, întrucât are numai 99 de galbeni, nu? Hotărârea noastră este aceasta. Păstrează punga găsită și, dacă în 3 zile nu se ivește nimeni să o ceară, ești de drept stăpânul ei. Hai, mergeți cu bine! Acest împărat vroiesc să mă judece și pe mine. Așa, să te judece. Crezi că acest împărat copil o să-ți dea dreptate? E limpede ca lumina zilei pentru oricine că dreptatea e de partea mea. Da, hai și la judecata lui să isprăvim odată că m-am plictisit. Să trăiești, măria ta. Bună ziua, om bun! Ia spune, care ți-e păsul? Măria ta, am venit și eu la dreapta judecata a luminăției tale. Te ascultăm cu multă luare aminte. Hai, grăiește, omule! Da, iată, măria ta, care mi-e necazul. Acu de mult.
Vă rog cu lacrimi în ochi, ca măcar din când în când să se mai dea și el jos, să răsuflu și eu și să mă odihnesc o clipă și apoi iarăși îl port. Dar el nu vrea. Măria ta, bătrânul... Nici o vorbă, șarpe! Unde s-a mai pomenit asemenea sfruntată necuvință? Să vii la judecată și să stai cocoțat acolo sus. Au, nu știi tu, șarpe, că la judecata împărătească trebuie să stai jos, la pământ, în fața împăratului. Dacă e așa, poftim, ia că mă dau și jos. Dar dreptatea este de partea mea, că așa ne-a fost în voiala. Că bine mai e să mă pot îndrepta și să răsuflu și eu în voie. Îmi țepenise gâtul. Poftim aici, șarpe, în fața tronului meu. Iată-mă. Și acum, grăiește. Omul acesta, când m-a luat de suflet, pe cum a spus, am făcut în voiala să mă poarte în cârcă. Așa este cu drept, dar și în voiala este sfântă. Nu poate călca nimeni pe lume, nu? Așa este, șarpe. Vezi? Vezi, moșule? Dar mai este ceva. Ce mai e? Mă rog, spuneți hotărârea să o audă și bătrânul. Când te-a luat în cârcă, erai mic și neputincios. Acum ești mare și voinic, iar omul bătrân și slăbit. Da. Învoiala cu dusul în spate era pentru atunci, nu pentru acum. Omul te-a vroit sprijin la bătrânețe, nu povară. Dar ce-mi pasă mie? Ba, o să-ți pese! Copilul ce n-are milă și respect de părinții lui nu-i vrednic să trăiască la lumina soarelui. Pe el, copii, și să nu-i faceți harcea-marșa! Nu se poate! Că vă rog, eu sunt suflet! Măria ta, îți mulțumesc. Îți mulțumesc că m-ai scăpat de povara asta care mi-ar fi luat zilele. Trăiască împăratul nostru! Haică, umblă sănătos și altădată nu mai căuta înrudire cu șerpii și alte ligioane de-al de astea. M-am tămăduit de-a binelea de asemenea dorințe. Acum aș vrea să mă duci la părinții tăi, copile, să le aduc mulțămita mea pentru aleasa iscusința fiului lor. Apoi, moșule, eu sunt orfan de la 2 ani, că părinții mei au fost luați de o apă mare la o revărsare și mă ține satul de azi pe mâine. Dragul moșului, e așa, hai cu mine, tu să-mi fii copil și moștenitor. Am să te dau la învățături înalte și am să fac totul ca să fii cândva judecător de adevărat, de oameni. Hai, vii cu mine, împăratule. Vin, tăicuță! De-ai ști ce mare bucurie simt că pot să spun și eu în sfârșit, hai acasă! Iar eu încălecai pe o roată și vă spusei această judecată.